Să-i aplaudăm pe Mircea Pânzău și Cristina Postoache în Mircea Datoia. Așterneți vin, slăvit aceste moaște. De poate închide oracle întrânsa slavă. Cu multe griji să plâng pe seceratul de mântuire purător Lancaster. Ca fierul rece, chip de biet sfânt rege, cenușă sa case Lancaster. Tu, scurs de sânge, rest al unui sânge de regi, primește să strig umbra. Nevastă de a avea, mai pustiită, prin moartea lui ajungă decât eu prin tânărul meu lor și, vai, prin tine. Hai, înspre Cersei, cu povara sacră, din Sfânt Pavel, mutat în al mormânt. Curteni, de vă fi greu, fă clișura în jos, părinții. Pe King Harry să mai plâng. Voi cei cu leșul, stați în drum, lăsați-l. Ce negru vrăjitor, stârni vedenii să țină calea milei și pomenii. Nemernici, leșul jos, sau pe Sfânt Pavel, fac leșuri reci din toți câți n-ascultați. Dulău lăbos, stai smirnă când vorbesc. Securea sus, mai sus, de piept crăiesc. De nu te sfâșii în picioare, dulău lăbos. Cum? Tremurați? Pe toți vă umple spaima? Nu vă cert. Sunteți cu toții humă și ochi de om n-au înfruntat pe naiba. Ei îndărât la iadul ce te mână. Puterea vâși pe trupul de țărână, dar sufletul scapă. Hai, te surpă! Doamna de săvârșire, ești aspră. Drac necioplit de car din calea noastră. Ai prefăcut în iad al tău grădine foșnind de-a furisenii și suspine. Spurcatele ți-i sprăvi de te desfată de fruntea lor te apropie și cată! Curteni, priviți! Priviți minunea învinge! Deschieți de rând regești ce ard au sânge! Roșește Mulder gros de urciune! Dogoara ta deșcetului fântâna atâtor vine reci nelocuite! Ivirea ta neomenească uite! Desleagă un potop de ape crunte! Vor al sângelui, cer sfânt răzbună, lovește cer cu fulgerele țeastai, te cască humă, în adânc să-l mistui, cum suge acum slăvitul vin de rege, măcelărit de un braț fără de lege. Domniță, nu cunoști canonul milei, doar bine răului, iubire, silele. Păgâne, tu de nicio lege nu știi, când milă știe fiara în fundul cuștii. Milă nu știu, deci nu sunt fiara asta. Minune, când un drac și-arată fața. Minune mai când îngerul se încruntă, îngăduie desăvârșire multă. Nu ți-am ucis bărbatul. De ce viu? E mort, dar de Eduard pus în sicriu. Gât slut, mă minți. Regina Margă doar a văzut fumând de sânge de cuțitul tău în el. Apoi l-ai vrut în ea, dar frații tăi te-au abătut. Înnebunit eram de bărfitoare, ce vina lor mi-o ridica în spinare. Întăruta de mințile pustii, ce n-au visat decât măcelării. Ai omorât pe rege, spune! Sigur. Da. Sigur, porc țepos. O, Doamne, atunci fă singur cu o sânda să-l ajungi. King Harry era bun la jin, cernic. Deci tot mai bun de domnul în cerul vretnic. E în cer, iar tu gonit de-a lui Smirnă. Să mulțumesc că l-am împins cu o mână. Nu ăsta rău, ce înalt acele locuri sunt pentru el. Iar pentru tine focul. Știu eu al loc în care mi-ar fi rostul. Turnul de piatră? Nu. E atacul vostru. Rai,
nici dacă mă iumezaci. Era fără de tine, dulce vraci. Așa rămâie. Însă, Lepien, lăsând tăierea în vorbe, șocul vancii, lunecând pe drumul mai încet, e brațul acesta întreg. Ce moarte dete plantageneților Eduard și Henric, decât îndemnul însuși, mai nemernic. Pe rând, ai fost îndemn și ai fost faptă. Mândrețea ta ce în somnul mi s-arate și o tise să despic pământul în cruce pe un ceas trecut pe sânul cel mai dulce. Dar fi cum șuieri, uite ucigașe, mi-ar spâșia cu unghiile obrajii. Crezi, ochii mei puteau ori scăpătatul atâtui farmec, liniștit să-mi dure. O voi păzi cum cortului soldatul, în trânsul mă desfac, mezi o viață! Noapte și moarte coperele în ceață. Lumină nu ești, de singură te blasteme. Aș vrea să fiu, cu focul să te amestec. Lucrare ce făptura depășește să te răzbuni pe cel ce te iubește. Ba din potrivă, socotită dreaptă prin cel prin care ai fost însingurată. Nu, Leti, cel ce ți-a ucis bărbatul a vrut să te îndrume spre un altul. Unul mai bun? Din cer? Cum să-l aducă? E printre noi, iar dragostea o sucă. Cine? Plantagenet. Ei da, tot dânsul. Același neam, dar mai subțire insul. Unde-i? Aici. Scuipatu-ți șade bine. Prefacă-se în o travă pentru tine. Nici când venim din mai serafic lac. Nici atârnându-i mai pocit burotac. Piei dinainte-mi brânca privirii. Ah, acești ochi îmi oprintiră firea. Smei dacă ar fi și trăzneți să te împartă. De ce nu sunt cum sunt? Să pierd odată. Așa ei mă lovesc cu vie moarte. Da, ochii tăi mi-au stors întâi creștare. M-au rușinat de o străină rouă. A, ochii mei, căința ce nu-i udă, seci. Și când York, tatăl, cu Eduard, orbeau să audă cum Rutford, lung rugând în genunchease lui Clifford, negrui chip și spadei trase. Da, uscați, și când războinicul tău tată mi zugrăvi pe răstignitul York, poveste de suspine întretăiată, când cei din jur au pur obrajii lor ca pomii frunza-n ploaie, în acel timp bărbații-n ochi trădau o dabă simplă, dar ce mari cumpeni, nu știu ură. În schimb, mândrețea ta, știu, plâns orb îi umple. N-am stat vreodată semen să-mi duplec, prințese graiuni, numai vorba crudă nu-ți vinde gura silei. E lăsată sărutului domniță și nu scârbei. Iar dâză, teteții și judeci, plată, mă închin, îți trec puterea acestei săbii, binevoiește, împinge-o în acest piept. Desfă aur tot ce te iubește. Gol, iată, mă ofer fierului drept, cer moarte în genunchi. Lady, nici frică, nici preget mort. Eu l-am ucis pe Riga, icoana ta îmi dase murmur sfatul.
Sfârșește-mă. Eu ți-am sfârșit, bărbatul, că slaba ta și iadul mă petrece! Colegi, greul fier. Urmă, colegi. Măsluitoare sus, nu te rap viu, dar gâdele tău, uite, n-au să fiu. Cerem din nou și voia ți-i împlinită. Nu ți-am cerut? Erai atunci pornită. Cerem acum și una cu porunca acestei mâini, ce dragostea stinse, de dragul tău sting una mai atentă. Fii îndoit, părtașe, cu Iucise. Dar știi ce închizi în gând? Cuvântul e o gândă. Gând, vorbă, poate mint. Deci totul va să mintă! Elas, ridică fierul! Nădejde îngădui, da? Ne îngăduim la fel. Să pui acest inel. Îl pun. Dar n-am spus da. Privește degetul beligă îl prinde cum sânul tău sărmana inima. Gătită îndoită arați, te prinde. Iar dacă beata-n umbră poate să cerșească înspre mâna ta de nalbă, obolul zvârlei ce-o scap de veci. Anume. Înnourată această treabă cui plânsul se cuvine să o treci. Iar tu îndrumă-te spre Crosby Place. Iar eu, de îndată ce voi sprăvi, să așez închit, în schit, la cerse, acest nobil rege, cu multă lai, căință, plâns, voi merge să te ajung. Din tainice cuvinte încuvințează de acestea, rog, fierbinte. Cu toată inima, spui drept, mă bucur să văd mijind o pucăință în urmă. Mult cer, atât nu merge. Dar fiindcă singur ții să predici cum să te alind, zic că aș fi zis drum bun. Mai fu leoaică așa descătușată, mireasă-n bocet, astfel câștigată. O am curând, dar nu va ține mult. Cum? Eu ce socru, soț iubit, i-am smuls să-i fi călcat a inimii grea, ură, răpind-o plânsă, cu cuvinte stinse în gola. Al jale ei, crunt, martor, în coșciug, cu Dumnezeu și gându-i împotrivă-mi, în jur cu niciun prieten să mă ajut, doar naiba dezgolit și strâmbătata, și totuși să câștig un cer de unut. Văd bine, mi-am necunoscut pătura, cum nu știu singur, însă ea găsește că-i umplu minunat căutătura. Soare străluce, cât nu am oglindă, chem drumul, zidul, umbra să-mi întindă.